ea. Vreau să vă spun că și ea e o binecuvântare pentru noi și o completare foarte frumoasă pentru grupul nostru și îi dăm slavă lui Dumnezeu pentru că împreună putem lucra pentru lărgirea Împărăției Lui și Dumnezeu să ne ajute pe toți să facem acest lucru. Iubirea ta mi-ajunge în fiecare zi. Nici când ea nu se stinge, oricum, orice ar fi. Iubirea ta mă alintă cu florile de mai, când inima mi-e frântă, doar mângâieri îmi dai. Iubirea ta mă învață cum trebuie să rap, când sunt lovit în față sau rănile mai ard. Iubirea ta îmi rămâne alia în ceasuri grele, când singur prin ruine nu văd nici cer, nici stele. Iubirea ta o port în orice secundă, prin ea sunt viu din mort și veșnicii inundă ființa mea întreagă, la gândul că odată cuprinde voi iubirea îngenunchiată în brac. Amin.